episod cu Lupi, mă! Continuăm, desigur, perioada asta minunată, mirobolantă de transferuri, unde, desigur, am primit o ofertă bombă pentru Diogo Jota și, desigur, l-am luat pe nebunul de Neuer și Munier. Pam, pam, pam! Ok, în rest, ce surpriză, tot felul de transfers broke down și acum vine ofertă de loan cu lumea de la Sevilla, unde nici gând nu l-aș da, adică l-aș împrumuta, nu zic nu, l-aș împrumuta pe Gibbs White, dar nu la Sevilla, mai degrabă la o echipă undeva unde să joace. Sau poate să-l împrumut mai degrabă, îl păstesc ca rezervă, barna. Ok, și câștigăm la penaltiuri, uleu, la penaltiuri câștigăm aici această finală amicală, să zic. Da, și ia uite că s-a întâmplat, Diogo Jota s-a dus la Chelsea pe 50 de milioane, fraților, 50 de milioane au plătit cei de la Chelsea pentru acest jucător tânăr, chiar că mai poate evolua, deci mai putem zice că de viitor, un jucător chiar foarte, foarte bun. Poate că puțin îi vă duce lipsa, dar, cum să zic, 50 de milioane sunt 50 de milioane, deci, totuși, știi, totuși, totuși. Da, hai să vedem ce atacanți am putea noi lua, ceva șmecher, nu știu, Aubameyang mi-ar place, mamă, ce mișto ar fi Aubameyang. Ia să vedem, deci, așa, viteză, da, finishing, oi, 70 spre 100 de milioane ar fi Aubameyang, mamă, câți bani. Sau să luăm pe nebunul de Iisus, pe Iisus, îl luăm pe Iisus. Are stats-uri faine, dar parcă pe cât de mișto stats-urile alea mai veci nu dă goluri. Da, sau Aguero, bro, Aguero. Asta a fost o tentativă de râs diabolic. Rashford, tânăr ca și ăla, și Rashford ar fi mișto. Sau să facem ca pe vremuri și l-aducem pe Cristiano Ronaldo la Wolverhampton ca pe vremuri. Vremuri. Hai să vedem ce mai avem. Werner, na, ar fi Ronaldo, dar nu cred că e foarte scump. Cred că Aubameyang sau Aguero. Aubameyang sau Aguero. Așa, cam la preț, tot acolo cred că sunt amândoi. La ani, doar un an diferență. Într-adevăr, mai mult ca sigur Aubameyang e mult mai rapid ca și Aguero. Dar zicem, finishing 93. Long shots 83, shot power 87, așa, viteză clară, Aubameyang era logic, finishing 88, într-adevăr nu prea are long shots, shot power așa. Bă, să zic așa că eu, amândoi-s buni. Dar dacă e să mă gândesc așa, nu rețin să mă fi jucat vreodată în career mode cu Aguero. Dar pe Aguero poate l-am mai luat și în alte career moduri. Dar și pe Aubameyang. Aubameyang sau Aguero. Hai să luăm pe Aguero. Hai că luăm pe Aguerito. Facem ceva fresh, așa, ceva nou. Slăbim o adversară. Arsenal nu e adversară. Te-ai prins? Da. Hai să dăm Aguerito, oare ce ați vrea voi pe nebunul de Aguero? Vi l-ar trebui pe Wilson? Nu, voi vreți titulari? Eu nu am să vă dau titulari, adică știți, pui mei, Manchester City. Da, hai să oferim bani. Începem cu 50, începem așa mai low, totuși are 31 de ani, știi, hint, hint. 87, ouch, 60, hai. 60, hai Guardiola, nu mă enerva, că eu sunt cel mai bun negociator din FIFA. Nimeni nu mă bate pe mine la negocieri, nimeni. Mă rog, poate 1-2 și GB Cali, dar... Eus, avem nevoie de puțin timp să ne gândim. Și parcă văd că în acel timp în care se gândesc că vor reveni și vor zice nu, nu e de vânzare. Ok, știi ce? Ok,
Dacă tot aveți nevoie de timp să-mi ziceți că e albă sau neagră, 65 de milioane este? Ia hai să mai oferim noi 65 de milioane și pe... mai degrabă aș lua pe Rashford. Pe Aubameyang. Nu. Rashford. Mamă, e forță jucătorul ăsta. Hai să oferim 65 de milioane și pe Rashford. Rashford. Știm ce vrei. Rashford. Știm ce vrei. Hai, 55. Da, 55 de bulioane. Au acceptat din prima 50 de milioane? Serios? Bro! What? Ok, știi ce? Pentru a-l respecta pe Aguero, v-am dat doar vreo 2-3 așa înainte să vedem ce zi... Ah, ok. Ok, ce Aguero a zis că este unacceptable. Bine, Aguero! Bine, bro! Hai să merem aici așa și vom negocia cu Rashford. Hei, eu dăm în tânăr, luăm în tânăr. Bun, nu o fi el așa mare, știi, ca presă, ca nume, că mamă, ia uite, că vor apărea în presă, știi, va fi, l-au luat pe ăla. Dar, hei, e incredibil ce bine a putut să evolueze jucătorul ăsta. Bun, am wage. Mamă, dar ce salariu are? Cu tâze. Ce Dumnezeu ai cu salariul ăsta, frățică? Ok, that's a fair offer. Mamă, ce salariu. Zici că l-am luat pe Cristiano Ronaldo. Ok, Rashford, bine ai venit la echipă. Cum zic, l-am dat pe Diogo Jota cu 50 de milioane și l-am luat pe Rashford cu 55. Am dat un tânăr, am luat... Ok. Vom da reject. Așa, Guardiola, marș de aici. Ia uite-și, noi ne înțelegem cu United. Se vede de ce am făcut mai mult, se simte că am făcut mai multe career mode-uri cu băieții de la United. Vezi că una, două au negociat, au vorbit cu noi frumos, pac. Cum și ziceam, Bruma nu m-a impresionat și este de vânzare. Jocul zice că am putea obține pe la 26 de milioane pe el, eu voi încerca 30. Bruma nu m-a impresionat, ceea ce puțin e și trist, în sens, știi, că eram pe filiala portugheză și așa mai departe, dar am încercat ceva mai diferit, n-a fost să fie, asta este, ia să dăm 20-25%, nu mai stau eu după 5%-ul vostru, hai, dăm 28, 23-6, aoleu, Klopp, nu fi bulangiu, te rog eu, nu fi bulangiu. 27, hai mă că ești Liverpool, precis ai banii ăștia. Și Klopp decide să fie bulangiu. Nu știi ce, lasă-l aici pe Bruma, că precis va veni o altă echipă și va da acel 20 și ceva de milioane. Bun, Frankfurt l-ar dori pe Renato Sanchez. Bă, Renato Sanchez nu e de vânzare. Scuze-mă, dar nu. Renato Sanchez e forță. Și avem aici o finală, Community Shield cu Chelsea. Așa de mult înseamnă Community Shield-ul ăsta pentru mine. Campionatul și Champions League-ul. Aia contează. Uite că era 1-1 și au cușcat la penalti. Serios, bro? La penalti? God damn it. Da. Ok, hai că mai acceptăm și oferta asta pentru Hause. Ok. Bun, ia să mai vedem. Deci, să-l punem atunci. Stai așa. Deci, Rashford. Ia uite așa. Punem pe Rashford titular. Super șmecher. Ia uite ce echipă faină avem cu Neuer, Munier acolo. Țac, pac. Bun, Shaka, Velero, Regi. Bun. Walter Gibbs, du-te tu acolo care e 0. Da, poate n-aș strica o rezervă de mijlocaș. Poate n-aș strica și Moutinho să plece, câți ani are? 32? 50-50.
Ok, o rezervă de atacant. Oare să stăm cu Origi sau să ne căutăm un alt atacant? Cred eu că o rezervă de mijlocaș n-ar fi rău, sau respectiv dacă cumpăr un cam șmecher, atunci Renato Sanchez va fi rezervă, știi cum zic? Ok. Rezervă de winger, LB, așa. Hai să vedem un LB. Hai să vedem un jucător pe LB care să ne ajute. Ajute, mon ami. Am chic să prinde chiurlăbețul ăsta. Așa. LB, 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 LB. Ce avem? Alexandro, forță. Davis, dubios de ieftin. Chiar e ieftin. Gen ieftin. Cum dracu așa ieftin? Ok, m-a surprins un pic ce ieftin e. Danny Rose, care a ajuns la Inter prin nu știu ce mirobolășenie. Ăsta e șmecher. Kilwell. Hey, Kilwell, ce faci, bro? Dar nu ești destul de bun pentru echipa noastră de sânge pur. Digne, nici ăla n-ar fi rău. Marcelo, Marcelus, Cerceluș. Tony Lato, ăsta era bun dacă îl luam și să-l evoluez. Kolasinac, wow, deci mamă, numai 79. Nu era mai bun ăsta, mă? Numai eu nu rețin, ce dracu, eu știam că... Dar stai un pic să vedem. Deci Davis, 77 accelerație și 86-81, da? Țineți minte. Opa. Așa. Așa. Johnny 2x4. Viteza este un pic mai bună. Stamina la fel. Mamă, și el apărare e mai bun, Johnny. Hei. O fi el 81 overall, da? Johnny e chiar bun, măi. Ești nebun? Bro, l-aș putea păstra pe ăsta. Hei, deci nu știam că e chiar așa forță. 85-82. Hai, bă, să vorbim serios, bă, e forță. Mai degrabă o să cumpăr un apărător și atunci o să-l fac poate pe Gomez rezervă. Mă gândesc un Pamecano, ce stats-ul are. Da, deci o să mai cumpărăm poate un RV și un CB. Sau KM. Deci astea trei poziții mă gândesc eu. KM-ul, RV și respectiv CB. Ok. Hai să vedem transfers, transfer hub. Ar trebui să mă uit la KM, așa e, la un KM șmecher. Că, na, cum zic, KM de obicei ăștia de pe KM costă destul de mult. Din păcate, João Felix s-a dus la Crystal Palace. Deci, na, nașpa. Lucas Moura, mamă, ăsta a impresionat foarte mult la ăsta, dar n-are... Stai pe... 75 stamina, n-are strength, 59. Lucas Moura, KM, n-ar fi rău. Sau Bernardo, mamă, ăsta ar fi super, mai ales că e portughez, dar... Ai de pui mei, ce preț are! Ferească sfântul cât... cât a prețul și tă nu poți lua pe Talisca, că este zis sunt legion. Ai mă, Talisca era forță acolo. Ha, ciudat. Ok, Ziyech, mare brânză nu-i, Golovin l-a făcut ca mă, ăsta Gomez ca mă. Ia să vedem Gomez, tu ce stățuri ai? Da, nu e rău. Lanzini ca mă, Dybala, aș vrea eu. De la Lee, Silva are scump, Royce, mamă, Royce s-a mers la ăștia de la City. Shit. Știi ce? Chiar mi se pare tare ideea asta. Omul ăsta a impresionat la ăștia de la Tottenham, a făcut o impresie foarte, foarte, foarte bună și în Champions League, știți voi acel gol. Hai mă să luăm și noi pe Lucas Moura. Hai să facem ceva fresh, ceva nou. Fie un picuț pitic, pentru că am mai mult, l-aș vedea așa ca și un RV. L-aș putea lua juca ca RV în cel mai rău caz. Deci, oricum am zis că vreau să-mi cumpăr un RV. Deci, rău nu e. Ok, 54, wow. Un picuț l-ați cam evaluat cam mult, bro. Hai să vedem. 35, 44, ok. Ajungem acolo unde vreau eu să ajungem, 38 jumătate.
That's in Ferofor, vezi? Am zis eu că ajungem unde trebuie. Super, Lucas Moura. Hai uite. Ia uite aici, bă, jucător care ne va ajuta în Champions League, că are experiență, știe el cum să dea goluri. Așa e, bro? Știi tu ce știi. Bun. Așa, bun. Crucial, logic. Așa, foarte bine. 4 ani, știi ce accept? Așa. Disregardless clause. Dacă mi-a zis ce voi să da, am văzut. Dacă mi-a zis ce voi să bine ar fi. Tot 140 îți dau și la semnătură îți dau 1 milion. 1 milion în... That's a fair offer. Am zis eu. Super. Același salariu. Păi cum? Bun, bine ai venit de la echipă, Moura. Sper să faci tu diferența și să fii omul care dă golul sau, hei, omul care dă asistul. Tot bine e. Așa, Walter Gheze până acolo. Așa, Moura, îl duc, cărăm acolo sus. Bun, deci, ia uite că echipa noastră ușor, ușor se formează. Mamă, și ce echipă faină. Și nu-mi vine să cred că, dar mai mult ca sigur, Brahimi va fi titularul nostru non-stop. Adică, uitați-vă ce stats-uri are. Și l-am luat free agent. Jesus. Bun, banca de rezervă încă este destul de dubioasă. Sper să cumpăr un apărător și după aceea să avem un CB de rezervă. Că pe moment avem numai RVB și LVB, culmea. Mijlocaș va fi Moutinho și Renato Sanchez. Bruma, dacă pleacă, dacă rămâne, depinde. Dacă nu va fi Walter Gibbs ăla. Cavaleiro și el am pus parcă pe transfer list. Să vedem dacă vin ceva oferte. Origi, încă nu știu ce să zic. Dacă vine o ofertă bună, îl dăm și atunci căutăm altul, dar cred că îl voi păstra pe Origi. Bun, și cam aici stă acest episod destul de, să zic, scurt. Ba nu, că avem aici cam că vreo 17 minute, 16, plus minus. E destul și ușor, ușor ne apropiem de finalul perioadei de transferuri. Sunt curios, oare 50 de milioane, da, stai, 50 fără buget de salariu, pune acolo măcar 100, 45. 45 de milioane mai avem, trebuie să iau un CB sau, mă rog, lăsăm pe Gomez CB. Să iau un alt jucător, poate în locul lui Adama, pe RV. Decizii. Vă ce ziceți? Hai, vă întreb pe voi. Luăm un apărător sau mai degrabă luăm un jucător pe RV? Cam asta ar fi întrebarea. Bun, pur pe toate fetele, numai bine, trebuie să dați clip acel buton de like. Pa, pa!